Caracteristicile unice ale internetului și inclusiv mediul său digital l-au transformat într-un teren fertil pentru înșelătorii. Numeroase pagini web pot fi concepute pentru a încuraja sau descuraja, a forța alegerile sau a crea presiune în vederea achiziționării anumitor produse. Una dintre cele mai utilizate pârghii comerciale din comerțul electronic este cea a promoțiilor. În ciuda faptului că acest fenomen s-a născut în America, Black Friday, de exemplu, este un eveniment folosit în întreaga lume pentru a oferi produse la prețuri reduse într-o anumită perioadă de timp, cum ar fi o vânzare rapidă. Până la 70% dintre consumatorii online cumpără în perioadele de promoții, deoarece consideră că oferta este cu adevărat avantajoasă. Un produs la reducere este adesea prezentat cu un preț de pornire barat, un cod universal care indică faptul că promoția este pusă în aplicare. Cu toții știm să recunoaștem atunci când o ofertă este bună, dar nu suntem întotdeauna siguri de legitimitatea acestei reduceri. Un preț înșelător poate induce în eroare consumatorii și poate influența comportamentul acestora asupra serviciilor oferite spre vânzare. Uneori, practica strike-through pricing poate să nu fie una înșelătoare, deoarece retailerii trebuie să prezinte prețul curent cu o reducere față de prețul inițial al produsului. Prin urmare, prețul inițial al produsului trebuie să fie întotdeauna prețul complet și cel utilizat în mod normal în magazin. În ciuda acestui lucru, practica poate fi în continuare înșelătoare și poate induce în eroare atunci când prețul inițial este modificat pentru a genera o reducere mai mare. În plus, reducerile sunt de obicei limitate și temporare, cu o durată bine determinată prin natura acestora. În momentul în care găsim promoții pe termen foarte lung într-un anumit magazin, se poate deduce faptul că promoția poate fi una falsă sau că prețul tăiat al unora dintre aceste produse nu a fost niciodată un preț real pe care magazinul l-ar percepe în mod normal cumpărătorilor. Deoarece utilizatorii prezintă un interes crescut pentru produsele cu reducere, utilizarea incorectă a acestei tehnici poate determina cumpărătorii să prefere anumite produse care au reduceri false. De fapt, 77% dintre consumatori declară că reducerile pot fi decisive în ghidarea alegerilor de cumpărare și unul din doi utilizatori admite că o reducere i-a accelerat decizia de cumpărare. Cum puteți evita să cădeți în plasa unei astfel de înșelăciuni? Monitorizați prețul unui produs în timp, înainte, în timpul și după ce promoția este afișată. Verificați perioada promoțiilor. Reducerile care durează prea mult timp tind să folosească practici de inducere în eroare. Verificați procentul de reducere aplicat. Dacă acesta este prea mare, de exemplu 70%, ar putea însemna că prețul inițial a fost majorat anterior în funcție de perioada promoției. Asigurați-vă că perioada promoțiilor este respectată și nu este prelungită ulterior. Cum să evitați retailerii care folosesc astfel de practici înșelătoare? Nu vă putem oferi nicio certitudine cu privire la legitimitatea promoțiilor puse în aplicare pe site-urile web, dar urmând aceste sfaturi simple, veți avea mai multe instrumente pentru a vă proteja. Ar trebui să fiți precaut în cazul retailerilor care au reduceri masive în cea mai mare parte a anului. Cercetați achiziția de produse prin vizualizarea și studierea acestora înainte de activarea oricăror promoții. Așa că, în concluzie, nu vă grăbiți să cumpărați produsele aflate la reducere. Fiți mai conștienți de ce oferte aparent uimitoare pot ascunde.